cafenea pe Champs-Élysées. Pisti! Pizza! Să mă nec cu bomboana, nu alta. Pizza Pino! E voie? Vezi, Pisti! Știu, Pisti zice acum e voie, mă, prostul. Vreau să mă scap de geantă întâi. Poate venim aici de seară și ne plimbăm. Deci de aici până la Arcul de Triunf va fi plin de cafenele și de Roma pizza, una lângă alta, ce drăguț. Ca să schimb mâna. Am schimbat mâna. Drăguț că, vedeți, pizzeriile au, poți să stai afară. Și drăguță terasă, așa-i? Deci cam asta este și de terase, de... Și în capăt arcul. Și de la Arcul de Triunf, undeva la dreapta se face Rue du Wagram, unde e hotelul. Teoretic. Hai, drăguță terasă, ai fi devenit noaptea. De lântezit, și se aglomerează pentru că ne apropiem de așa. Ce sălinar, drăguț. Bă, la 3 după masă l-au aprins deja. Vedeți? Plin de terasă. Oh, asta e de mieluț. Știți de ce? Sper să vă arăt de ce. Pentru că, după cum observați, nu este nimeni. Și tot așa e atmosfera până în capăt, probabil. Terase, magazine. Cartier Renault. Uite și o mașinuță, nu ziceți că n-ați văzut și o mașinuță. N-am mărunt acum, că aș lua-o, dar n-am mărunt în portmoneu, n-am decât bani mari. Așa că Renault-ul de bani mărunți. Așa-i, mamă. Când ajung în capăt, vă filmez arcul.
you later.